Salutare tuturor! Astăzi o să fac un video în care mă îmbrac prin magie. Să vedeți cum este. Deci eu vă dau vouă și a vine pe mine. Hai, 3, 2, 1. Perfect! Acum cu pantalonii. Așa. 3, 2, 1. Ce bine! Și mai am încă pantaloni roșii. 3, 2, 1. Da. E foarte ușor, dar părul nu prea arată. Deci începem cu o codiță. 3, 2, perfect. Și a doua codiță, 3, 2,